Povestea literei S. Lângă suburbia simpaticului Sibiu stătea așezat un sătuc singuratic. Înspre asfințit, unde sătenii săpau cu 7 sape late, o bătrânică sărmană și solitară își creștea singură cei 2 nepoți isteți, Sara și Solomon, deși se spunea că săraci se iubeau foarte mult. Sara sărea pe saltele sâmbăta și Solomon se strica de râs când sora sa se schimonosea. În sezonul estival se duceau la seceriș, iar iarna cărau lemne cu sania și se distreau strângând salbe. Spre sud, în partea cealaltă a satului, stătea o vrăjitoare supărăcioasă care se numea Sumona. Sumona vrea să fure, să o sustragă pe Sara din casa ei și să o aducă în stupul ei, să o facă sluga ei. Sâmbătă, după un somn pe cinste, Solomon a suit în salcâm, iar Sara și-a scos stiloul să scrie o serenadă despre struții care suspină sub stelele strălucitoare. Frații au spus să se întâlnească la Stelică, stuparul satului, peste 12 minute și 6 secunde. În spatele Sarei scrâșnea Sumona și scrijelea pe ștejari semne subtile ale strămoșilor săi. Sara a rămas pe loc hipnotizată și a suit în sania Sumonei. Șontâc, șontâc, au sosit pe șoseaua serpentinelor. Spre norocul Sarei, aceasta a apucat să scrie pe scaunul stuparului un semn secret, 2 serpentine, în locul unde a fost răpită. Acasă la Sumona, Sara a rămas închisă într-o sală de sticlă. Solomon a ajuns la Stelică. A tot stat, dar sora sa nu se vedea nicăieri. Acesta a văzut un semn pe scaunul lui Stelică și a recunoscut îndată scrisul și a dat seama că șoseaua serpentinelor duce spre casa Sumonei. Soarele era pe la apus, se apropia solstițiul de vară, așa că Solomon era călăuzit doar de stele. Ajuns la casa vrăjitoarei, acesta a spart sala de sticlă cu o săgeată. Sara a izbucnit în plâns de bucurie. Sticla spartă a trezit-o pe Sumona, care scotea strigăte deloc silențioase. Sara suspecta că se va sufoca. Sticla spartă a făcut și vraja să dispară. Așadar, Sara era liberă în sfârșit. S-au îmbrăcișat și au lăsat-o pe Sumona supărată. De atunci, oamenii au folosit semnul Sarei pentru a scrie cuvântul serpentine, respectiv litera S. Și uite așa s-a născut litera S.